Această emisiune este susținută de Metro, partenerul de încredere al localurilor tale îndrăgite. Când mănânci un desert, ideea este tu să simți ingredientele din el, untul, gălbenușul, laptele, să mănânci un produs să-ți aducă aminte un pic de copilărie. La pasticceria è scienza e chimica, non si improvvisa. Bisogna avere delle grandi capacità tecniche e conoscenza di tutte le materie prime utilizzate. Mie mi-a trimis CV-ul Ion Crihan. N-ai idee ce CV impunător. Erau enumerate restaurante din Italia, am văzut stele Michelin. Tot timpul m-a tras acasă, dar eu nu puteam la 16 ani să spun mama, tata, eu mă duc în Moldova, trăiesc acolo. Și el a avut curajul să se întoarcă acasă, să facă o schimbare aici în Moldova sau cel puțin și-a dorit să facă asta. Nu sunt genul de bucătar care gătește din, cum să spun, din pasiune, din emoții. La mine este timing, este gramaj, este tehnica, dar să respecti anumite pasaje, corect, temperatură, deci foarte, foarte, foarte strict. Cumva tot timpul spun la prieteni, așa că nu știu să gătesc rău, știi? Cumva asta e foarte emblematic, nu știu, nu-mi iese să gătesc ceva rău, nu mi se ridică mâna, știi? Și de aia cumva chiar și în cel mai rău caz era oricum ceva bun. Are foarte mare încredere în propriile forțe și e o încredere de asta sănătoasă, știi? Nu neapărat că e cu nasul pe sus și nu ar vrea să asculte de părerea altora. Dar știe ceea ce face și nici nu prea pot să contrazici ceea ce face. Sunt și bucătar și brutar, dar patiseria necesită o atenție sporită. Atenție la detalii, la tehnici, iar revenim la temperatură, umiditate, foarte mult contează ca să ajungi la un produs excelent. Când mănânci un desert, ideea este tu să simți ingredientele din el, untul, gălbenușul, laptele, să mănânci un produs să-ți aducă aminte un pic de copilărie. Că bunica nu-ți dorea rău, îți făcea deserturi fără zahăr, fără mult zahăr. Încercăm să folosim cât mai puțin zahăr în deserturi, asta este o politică fermă a noastră, pentru că, în primul rând, din punct de vedere chimic, nu aduce nimic bun organismului și, într-al doilea rând, din punct de vedere gustativ, dacă noi facem un desert și are un gust, exemplu, nu știu, căpșună, da? De ce să-l acoperim? Pentru că zahărul este un amplificator de gust, da? Și noi dacă exagerăm cu zahărul, deja senzația dulce în gură prevalează asupra aromei căpșunei și nu mai simți aroma fructului. În mod normal, dacă ai de făcut patiserie în serie de foarte multă cantitate și, bineînțeles, calitate, ai nevoie de un produs stabil. Deci eu optez oricum pentru niște pulpe de fructe înghețate, de exemplu, sau sunt firme renumite care îmi dau o calitate constantă. Da? Trebuie să înțelegem că când mergem la magazin și cumpărăm o prăjitură, ne place și mai venim o dată și trebuie să ai același gust. Și dacă nu are același gust, suntem dezamăgiți și nu mai venim și eu de aia optez pentru un produs stabil în zahăr, în calitate, în general, să fie același gust permanent. Ceea ce apreciază cel mai mult Ion în bucătărie este seriozitatea. Pentru că din ce am perceput eu, lucrând cu el o singură zi în bucătărie,
am înțeles că ca să funcționeze o bucătărie mică sau mare, indiferent de cum e ea, trebuie fiecare om să știe locul, dar nu în sensul negativ. Adică totul este o mașinărie într-un final, este bucătarul șef care stă în fruntea acestei mașinării și el vine cu gustul într-un final. Dar el este susținut, vrea el sau nu vrea el, este susținut de fiecare membru a bucătăriei. Și cred că asta este primul lucru important și doi, că dacă te-ai apucat să faci o chestie sau un lucru, trebuie să-l faci până la capăt. În familie gătea mama, bineînțeles, tot timpul și la un moment dat ea plecase și gătea tata, o perioadă foarte, cumva, care nu o țin minte prea bine, da? Dar, bineînțeles, bunica, eu cu copil nu am gătit, dar eram așa un mâncău, îmi plăcea bunul, bunișorul. Cred că de acolo și vine cumva o dragostea asta față de bucătărie, știi, cumva, dacă îți place să mănânci bun și nu găsești, încerci singur să faci. În vreo 5 ani de când a plecat prima dată, în vreo 5 ani am ajuns și eu acolo. Pentru mine a fost foarte primitoare Italia, deci eu m-am integrat la maxim. Am învățat limba foarte rapid, gen vreo 3 luni și deja vorbeam, înțelegeam totul. Am început să fac practic, să lucrez în weekenduri, vara, în timp ce învățam. Și am început la o patiserie care se numea Cafe Centrale și era cumva în centrul orășelului. Și acolo am cunoscut pe Cezare, care este acum un prieten foarte bun și șeful meu, mentorul meu cumva, care am lucrat cu el foarte mulți ani, vreo 7-8 ani cu el am lucrat. Quando lo conobbi John era ancora adolescente, allegro e ben educato e soprattutto rispettoso nei miei confronti. Ebbi subito un'impressione positiva e questo suo aspetto mi colpì immediatamente, rivelandosi poi nel tempo un instancabile lavoratore e un fidatissimo collega, sempre affamato di novità e alla ricerca della continua perfezione. Diciamo che fu un amore a prima vista, profesionalmente, chiaramente, tra di noi. Eu cumva am intrat în patiserie să mă interesez, căutați, nu căutați, și Cezare care mi-a spus, da, bine, mâine te aștept la lucru. Deci cumva a fost foarte rapid. Și în prima zi țin minte că am stricat vreo 90 de ouă. Am dat cu cotul și au căzut jos toate, s-au stricat, s-au spart tot, numai ouă prin patiserie. Mulțumesc foarte mult pentru că eu făceam în patiserie, dar pe lângă asta el m-a învățat și bucătărie. Deci îmi spunea chiar și teorie, dar îmi spunea, uite, asta așa, asta așa, asta așa, așa. Multă chimie, multă tehnică, anume tehnică este foarte important, pentru mine cel puțin. La pasticceria è scienza e chimica, non si improvvisa. Bisogna avere delle grandi capacità tecniche e conoscenza di tutte le materie prime utilizzate e la loro trasformazione in ogni singola ricetta. A tutto questo bisogna aggiungere una continua ricerca e innovazione, sacrificio ma soprattutto un'instancabile passione e amore per il proprio lavoro. L'impasto di tutti questi ingredienti crea un grande pasticcere. Fiind tânăr bucătar, nu poți să stai într-un local foarte mult timp, pentru că înveți un anumit număr de lucruri, de tehnici, de produse și cam te oprești. Trebuie să schimbi tot timpul ca să ai cât mai multă experiență, diferite viziuni a bucătăriei. Orice șef are viziunea lui cumva și tu, făcând acest tur cumva prin bucătăriile lor, furi de acolo puțin și se formează și viziunea ta într-un final. Deja șeful cumva mi-a spus, gata, nu mai am ce să te învăț, nu știu ce să fac cu tine, gata, deja știi totul mai bine, da. Și am plecat la alt hotel, un hotel deja de lux. În acești 3 ani cât am muncit acolo, primul an avea o stea Michelin în acest restaurant și în al doilea an deja luase și a doua stea tot. Era o mare sărbătoare în hotel, șeful era foarte... L-am văzut plângând. Este fosta rezidența lui Mussolini în Italia. Și adică este o vilă foarte așa, nu știu, baroc, foarte impunătoare, cu niște mese mari de stejar și o atmosferă foarte bogată așa. Era o clauză că nu pot să vorbesc despre pe cine văd acolo, pe cine adică pentru cine gătesc, Au fost mult, acum deja pot, au trecut mulți ani.
Cum a fost mulți fotbaliști, de exemplu l-am văzut pe Thomas Müller acolo, Bastian Schweinsteiger, și eu fiind fan în Bayern München, deci a fost fain. E un stil franțuzesc, unde se împarte, este între métier, care face supe, paste, risotto, ceea ce legat de primul fel. După asta este poissonnier, care face pește, este omul care face carne și este garmanger, care face legume, pregătește pentru tot și face și antreuri. Păi eu eram omul cumva care ajuta să facă antreuri primele 3-4 săptămâni probabil și după asta am cumva evoluat și eram deja de sine stătător acolo. Alea 2 metri erau ai mei. Era de cules flori, era și grădină pe acolo mult și toate ingredientele super proaspete, o atmosferă foarte ca în filme, nu știu, era tensiune, era tot timpul liniște, se auzeau, dacă era o muzică în bucătărie, era sigur se auzea cum zboară, adică liniște totală, se răspundea foarte strict, dacă se adresa la tine șeful sau susșeful, se răspundea si șef, no șef, ca la armată. Șeful citea comanda de 2 ori, în voce foarte tare, așa, impunătoare. Și toți trebuia să răspundă și dacă nu răspundeai, nu puteai să primești cu ceva în cap, nu știu, vreo farfic, un polonic, ceva. Acolo ne dădeau și cumva uniforma, da, care era în fiecare dimineață călcată, spălată, eram toți unul ca unul. Ne berbeream, eu cel puțin mă berbeream de 2 ori pe zi. Când vineam la serviciu, cumva șeful facea cu degetul așa pe obraz și dacă simțea că ai fire de păr, te trimitea înapoi acasă. Și trebuia să te duci acasă, să te berberești, să revii și oricum să-ți faci treaba care trebuia să... Deci era super... Îmblam cu chestia, cu aparatul de... mașina asta de berberit, o țineam în mașină de multe ori. Și în sezon aveam tot într-una lipsă de somn, deci într-una, 6 luni era... Se lucra cumva cu o zi liberă pe săptămână, dacă ești bravo și faci tot corect, aveai o zi liberă pe săptămână. Dacă greșeai, nu știu, vreo 2-3 ori, nu mai aveai ziua liberă. Venea în ospeție la părinți tot timpul, în ospeție. Venea fratele acasă, cumva, cu soția și tot întreba de mama, da, unde e Ion? Ion doarme. Da, unde e Ion? Ion e la lucru. Unde e Ion? Ion doarme. Ion e la lucru. Deci, somn, lucru, dar iarăși nu regret pentru că am învățat multe și sunt foarte cumva pregătit. În domeniul meu sunt pregătit. Aici o spun fără falsă modestie. Tot timpul m-a tras acasă, dar eu nu puteam la 16 ani să spun mama, tata, eu mă duc în Moldova, trăiesc acolo. Cumva tot timpul am vrut să vin acasă. În momentul în care tu trăiești în altă țară, chiar de mulți ani, dar spui că mă duc acasă în Moldova, deci, aici e casa. La sigur mi este foarte dor de părinți, de fratele meu, dar aici am întâlnit soția mea și sunt foarte bucuros. Uite, acum am 2 copii și sunt încântat. Deci nu regret nici o secundă că am revenit și cu toate defectele, cu toate problemele, Moldova este o țară superbă. Mie îmi place foarte mult. Toată familia era foarte împotrivă ca el să se mute dintr-o țară avansată în comparație cu a noastră, dar în toate domeniile. Și el a avut curajul să se întoarcă acasă, să facă o schimbare aici în Moldova sau cel puțin și-a dorit să facă asta. Am venit cam un an, am lucrat așa ca liber profesionist, nu știu, am revizuit meniuri, am făcut niște cine gastronomice prin oraș. Am și ieșit din oraș prin alte orașe, am mai făcut ceva meniuri. După ce am avut o propunere de la un restaurant destul de faimos din oraș să-l gestionez împreună cu un prieten, Alexandru Comerzan. Și noi am apucat acest proiect, da, și din punctul meu de vedere l-am gestionat foarte bine, am avut niște succese acolo și iarăși, tind eu să cred că am ridicat puțin nivelul gastronomiei din oraș în general. Într-adevăr, am făcut cini gastronomice. Cred că am fost primii 2 bucătari în Republica Moldova care au făcut cini gastronomice, care au venit cu ideea asta de a face cini gastronomice și eu cred că au avut un succes. După câteva cini gastronomice, deja multe restaurante din Chișinău au început cumva să ne copieze, să le facă cât mai multe și cred că am fost primii bucătari care au ieșit în evidență cumva. Era pandemie și ne era foarte greu tuturor
pentru că sursa noastră principală de venit cumva s-a stopat. Eram toți într-o situație foarte tensionată, eu eram acasă în concediu de îngrijire a copilului, abia se născuse, nu știam ce să facem, ce va fi mâine. De aici avem nevoie de personal nou. Cred că am stat cel mai mult din Chișinău închis în casă. Am stat jumătate de an, din martie până în septembrie eu am stat în casă, fără ieșiri, în general, foarte rar. Adică doar magazin, așa, poate o plimbare pentru pădure undeva și atât. Nu, foarte cumva serios m-am autoizolat și la un moment dat în septembrie am spus, da, băi, gata, cât pot eu să stau acasă, trebuie cumva de supraviețuit, nu? Și am trimis câteva CV-uri. Și vine Ion într-o zi și îmi spune că, uite, mie mi-a trimis CV-ul Ion Crihan. Eu pe Ion îl știam de la TV, știam că era bucătar în cadrul unei emisiuni și prima dată eu nu am înțeles. Zic că el ți-a trimis CV-ul nou, ne-a trimis nou CV Ion Crihan și spune da și n-ai idee ce CV impunător. De ce el ar vrea să lucreze la noi? Adică cumva sună foarte straniu, dar mi-a fost de mirare că el ne-a trimis nou CV-ul. Și a doua întrebare a fost ce salariu vrea un bucătar cu o experiență atât de bogată. Am văzut ce fac, mi-a plăcut ce fac, m-am interesat de locul unde am trimit CV-uri, nu trimit CV-uri peste tot. A fost cel mai impresionant CV care l-am primit eu din tot timpul. Erau enumerate restaurante din Italia, am văzut stele Michelin, restaurante din Chișinău foarte bune. Și am decis imediat să-l sun, l-am sunat, am convenit să ne vedem și începând cu ziua următoare, Ion a început să lucreze deja la noi. Am început un lucru cumva în echipă împreună cu Ion, să vedem, să facem anumite experimente, să vedem ce gusturi alegem. Cam de aici se pornește crearea unui meniu sau unei vitrini de patiserie, da? Alegem niște gusturi, ce place, ce ne place nouă, ce place publicului. De multe ori ceea ce îmi place mie nu prea place nimănui. Ideea asta a fost să folosesc un produs care multora nu le place, nu spun nimănui că există, mă rog, dar multora nu le place și să-l fac apetisant, să-l fac dorit și uite așa, l-am combinat cu o spumă de iaurt și miere, da? Și un sirop de lavanda, un pic de ghimbir marinat și asta e. Ion mereu face analogii cu deserturile din restaurantele cu stele Michelin și el mereu spune că un desert Michelin trebuie să-ți lasă o senzație, un pic să nu înțelegi ce a fost, dar să mai vrei. Păi iată, cu o zi înainte de filmări, Ion mi-a adus la degustație desertul cu poșgheță de lapte, umplut cu spumă de iaurt. La început eu l-am gustat, primul cuvânt i-am spus Ion, eu cred că asta nu este pentru mine, sorry, dar probabil e bun, dar este prea mult pentru mine. Ca în timp ce Ion îmi explica cum e făcut, cu polen și cu levănțică. Așa, eu l-am mâncat pe tot și am spus că eu mai vreau și am spus să mai fac încă unul, că o să vină și Loredana mai târziu să-l gust. Eu nu o să gust așa ceva, pentru că poșghița asta de lapte eu mereu o scot și o arunc. După care, oricum am încercat și am fost foarte uimită. Era un gust cremos cu o notă de acrișor, era ceva proaspăt, se simțea levănțica, polenul. E un desert extraordinar. Din start am menționat că sunt bucătar și sunt destul de ocupat. Așa subtil, foarte inteligent, m-a făcut să înțeleg programul lui, cumva să-l accept. Și a fost o surpriză foarte mare, îți dai seama, ne așteptam la 1 și pam, 2.
să merg să filmez un reportaj la o casă de copii. Am mers să filmez un reportaj obișnuit. Când am ajuns acolo, mi-am dat seama că acei copii erau un pic cam necăjiți și mi-am dorit foarte mult să-i ajut cumva. Înainte cu 3 zile de a oferi cadourile, unul dintre sponsori m-a lăsat baltă cumva și a început să strig prin redacția postului de televiziune unde lucram. Colegi, ajutați-mă, nu mai am cadouri, nu știu acolo ce. Și la un moment dat se apropie Ion și zice: Elena, cu ce poți să te ajut? Așa era ca un print, știi, pe cal alb. I-am oferit o listă de cadouri, el mi-a zis: dar nu trebuie să mi-o dai printată, trimite-mi pe Facebook, ok? Cumva asta a fost momentul în care ne-a apropiat, am avut o cale să comunicăm. I-am oferit acea listă, a doua zi dimineață mă trezesc cu acest bărbat frumos și înalt și bărbos, cu un cadou sub braț. Dacă nu greșesc, era un skateboard, ceea ce mi suportă și eu, ce băiat generos. Și de momentul respectiv, seara am ieșit la un cocktail, aș fi spus ceai, dar am ieșit la un cocktail și a fost o seară foarte, foarte lungă. Până la 5 dimineața am vorbit și ne-am dat seama că suntem unul pentru celălalt. Noi când am început să ne întâlnim și așa, eu din start am menționat că sunt bucătar și sunt destul de ocupat. Vreau să-i mulțumesc că și până acum înțelege chestia asta și nu cere cumva să fiu mai prezent, pentru că, nu, acum, de exemplu, pot să fiu mai prezent, dar când munceam ca șef bucătar era mult mai absent. Deci începeam la 9 dimineața și veneam la 11 seara, așa 6 din 7, deci era foarte, foarte absent cumva de acasă. De foarte multe ori îmi zicea: vezi că eu n-am, timpul este foarte redus, de sărbători totdeauna lucrez. Adică, așa subtil, foarte inteligent, m-a făcut să înțeleg că eu trebuie să înțeleg mai bine programul lui, cumva să-l accept. Dacă e foarte... După asta... Deci așa e invers, nu? Da, așa spus. Pregătește-le, mi le aduci, da? Da. Am devenit tata a 2 copii, 2 băieți, Teodor și Matei. Sunt foarte fericit și mândru. E o bucurie foarte mare. Cumva nu am gemeni în familie, nici soția, nici eu, și nici măcar străbunei, ceva ne-am interesat și nu prea avem așa. Și a fost o surpriză foarte mare, îți dai seama, ne așteptam la 1 și pam, 2. Foarte mulți colegi nu au familie, care s-au concentrat prea mult. Din punctul meu de vedere, iarăși fiecare alege pentru el. Probabil au succes în altă parte și sunt fericiți pentru ceea ce au obținut. Bineînțeles, eu am ales calea mea, cumva să balancez în aceste 2 lucruri și tot. Încă mă învăț. Și am găsit niște făină tare faină. De ce? Spelt. Da, știu. Și s-o prinde? Bă, da, nu, eu de mult fac. Da. Și îmi place la dânsa că ține foarte mult. Știi, că e de asta integrală. Și nu se... Păi trebuie să treci la alt nivel, dar trebuie să faci mai așa de asta. Da, trebuie să mă învețe cineva. Dar dacă n-am prieteni bucătari, știi cum. Eu nu te-am învățat că ți-am lămurit cap-coadă. De pâine nu am rănică. Odată te-am sunat de pâine. Le că treci și la mine pe lucru și îți dau mai ea. A, tu ai mai ea? Da. A fost Ion la mine 2-3 luni în urmă și am făcut eu niște ouă ochiuri, care Ion a zis că da, asta tot e ok, dar nu e corect. Eu mă uit, te uiți la ouă, da, el este prăjit, este gălbenușul, este galben, este închegat, asta este albă. Și că da, tu ai pus sarea deasupra. Și dacă pui sarea deasupra, începe să tragă apă din ou și ouul nu este așa cum trebuie să fie. Sarea spune peste ulei. Mici detalii care îți schimbă percepția. Foarte multe produse, chiar și clierurile, majoritatea produselor sunt fake. Crema fiartă nu are gust de cremă fiartă, macaronsul nu este macarons. Și atunci când consumatorul cumpără, de exemplu, macarons fake și îl gustă odată și nu înțelege ce trebuie să dea el, spre exemplu, 15-20 lei pe un biscuit simplu care pur și simplu este colorat, atunci el deja nu mai vine să mai cumpere un produs scump care este autentic.
să fie un desert gustos, trebuie să aibă minim două temperaturi, adică una temperatura camerei, una rece, da? Ar trebui să aibă o chestie crocantă, neapărat, ar trebui să aibă o chestie acră, o chestie dulce, ceva de mestecat, cumva un blat sau... Încă sunt chestii tehnici care nu depind de gust. Și deja când tu ai hotărât că partea crocantă o să fie cu gust de ciocolată, de exemplu, partea moale o să fie cu gust de busuioc, partea acră o să fie zmeură, de exemplu, da? Și când tu ai ales astea și le-ai strâns toate împreună, bineînțeles trebuie să te gândești dacă ele se combină bine, atunci tu ai creat un desert care poate fi un desert perfect. E un desert inspirat mai mult cumva în experiența mea, unde am mai lucrat, ce am mai văzut, și sunt mai multe texturi ale ciocolatei. Da, tuturor le place ciocolata și am încercat cumva să redau experiența mea prin acest produs. Deci chestii care am văzut în diferite restaurante, tehnici de pregătire, și le-am combinat într-un produs monogust, în care avem doar ciocolata și un contrast la ea, dar multe texturi ale ciocolatei. Ceea ce eu încerc să implementez cu Ion la noi în patiserie este să le oferim oamenilor posibilitatea să ia acasă un desert de restaurant. De aia profesia asta nu e pentru toți, e pentru cei care într-adevăr iubesc această meserie, pentru că e greu, trebuie să petreci foarte mult timp în bucătărie ca să obții un rezultat, nu neapărat să obții un rezultat pentru tine însuți. Cu niște produse aparent banale, ar putea să-ți facă ție ceva cu care te dă pe spate. Face lucrurile simple cu maestrie și, din punctul meu de vedere, cumva asta îl caracterizează pe el. Știe să-și pună amprenta pe orice rețetă pe care o gătește, indiferent de unde asta o face. Fiecare cetățean, om al Republicii Moldova sau pământean pe acest glob pământesc, trebuie să aibă un scop în viață, să-și caute un bucătar șef care să-l facă prieten, pentru că are doar de câștigat din asta. Nu neapărat are de câștigat și bucătarul din asta, dar omul are neapărat de câștigat pentru că va învăța mici detalii importante. Eu cred că ar fi foarte util în școli să fie cineva care să predea și culinărie. Suntem în general un popor bogat în tradiții, anume din astea, de cum se primește un om acasă, de exemplu, de asta sufletist, de primitor, de cald. Nu știu, Moldova mi se asociază cu cald. Și ar trebui pus în valoare chestia asta, chiar pe plan național cumva. Nu știu în ce fel, dar ar trebui fi pus în valoare, nu știu, eu cred că prin cultură, prin teatru, prin muzică, prin filme, pentru că mulți nici nu-și dau seama de ce fel de oameni sunt și cu cât sunt mai bogați sufletește decât restul lumii. Asta, trăind peste hotare, îți dai seama foarte bine, foarte ușor. Suntem mult mai calzi. Va fi și la noi bine. E bine deja, da. Emisiune susținută de Metro.